Alexandra Tănase și am publicat sub pseudonimul Elaflu, am un volum de debut numit Silabe Albastre. La mine tot e albastru, așa. În 2014, de atunci am colaborat la diverse antologii și sper să vă placă ce o să vă citesc. Ca să mai schimbăm puțin nota, aș vrea să vă trimit la mare. Musa. Despre mare. La mare unde, la Dubai? Ne trecem cu norii, rămânem cu valul, firave, luciri, străvezii de lumină, purtate în vas, unduit de verbină, dantele de lacrimi, ce scușie malul. Ne alungă uitarea în zările reci, speranța plutește pe nori fămurii, nu-s aripi în zare să-mi spună că vin, doar valul și marea mai scurmă poteci. Și-mi pare că cerul se închină la mare, corabie ninsă cu flori pe catar, pe altarul de unde, plutind achemare, așteaptă albastru să vină din lar, iubiri divine, celestă închinare, și rugi, vădurind, ce la țărmuri se spar. Mă iertați, dar sunt foarte emoționat. Rugă pentru iubire. Și clipa vrea să-mi ceară socoteală, cum am trăit, nesocotind secunde. Nu-i timp în care eu mă pot ascunde. Încerc o rugă plină de spială. Mă iartă, Doamne, că am dormit prin veacuri. Cu ore de împrumut m-am îmbrăcat. Iubeam iubirea fără de păcat. În vis, tot mai speram să fie leacul. Am rosit atâtea taine sfinte, iubirii încercând să-i aflu taina. Un suflet pur, în ghimbi, găsit la faina. Un om în suflet, azi, te rog fierbinte. Mă iartă că am trăit în nevrednicie când îmi doream doar vrednică să fiu. Eu, fir de stea, pierire în pustiu, ce-ar fi dorit iubirii veșnicie. Și ceva în versal. Iluminare. Orb pe țărmul vieții. Nu știe culoarea, dar poate intui forma. Se iubește mereu de conturul, uneori ascuțit, strivindu-i palmele, alteori de o linie dreaptă. A învățat că e o linie moartă, nu duce nicăieri. Rareori întâlnește forme calde, curbe, aproape că le poate gusta culoarea. Îi amintesc de trupul femeii iubite, prea repede uitat în negura de dincolo de plapă. Ar fi zburat urmându-l, aleagă, dar se izbește de ciotul unei iluzii, zdrobindu-și ultimile simțuri. Doar inima, rămasă întreagă, îi șoptește. Intră în cerc, orbule, așa vei afla lumina și calea spre el.